Și Biserica Sfântul Mare Mucenic Mina din cartierul Sucevean Obcin și-a cinstit astăzi ocrotitorul. Cu acest prilej, credincioși din tot municipiul au participat la Sfânta Liturghie Arhierească și s-au închinat la un fragment din Maștele Sfântului Ocrotitor, care se păstrează aici de 18 ani. Sfânta Liturghie de Hram a fost săvârșită de Preasfințitul Părinte Damaschin Dorneanul, episcop vicar al Arhiepiscopiei Sucevei și Rădăuților. Ierarhul i-a îndemnat pe cei prezenți să învețe de la Sfântul Mina curajul mărturisirii credinței. Noi știm că Sfântul Mare Mucenic Mina, ca și toți sfinții plăcuți lui Dumnezeu, și mai ales mucenicii, au o trecere deosebită în fața Domnului, mai ales mucenicii. De ce? Ni s-a spus în Sfânta Evanghelie de astăzi cuvinte puțin aspre, dar în același timp și dătătoare de nădejde, și anume, Domnul Iisus, nevrând a ne minte, ci vrând să ne arate care ne este drumul, într-un fel să ne avertizeze, dar nu cu răutate, ci cu dragoste, a spus, cel care se va lepăda de mine înaintea oamenilor, de acela și eu mă voi lepăda înaintea Tatălui meu care este în ceruri. Iar cel care mă va mărturisi pe mine înaintea oamenilor, pe acela și eu îl voi mărturisi înaintea Tatălui meu care este în ceruri. Asta s-a întâmplat cu Sfântul Mare Mucenic Mina. El a fost în timpul vieții, iubiți credincioși, fidel lui Dumnezeu, credincios lui Dumnezeu. Nu s-a lepădat de Dumnezeul în care credea. Și Dumnezeu i-a răsplătit fidelitatea, credincioșia și mărturisirea. De aceea, dacă vreți, astăzi, când îl pomenim pe el, când ne aducem aminte în chip deosebit de Sfântul Mare Mucenic Mina, poate ar trebui să învățăm și noi mai mult fidelitatea, credincioșia. Bineînțeles, în primul rând, față de Dumnezeu, dar și unii față de alții. Piatra de temelie a locașului de cult a fost sfințită în data de 1 februarie 1997, iar târnosirea bisericii a avut loc în data de 27 august 2006. Ne-am rugat împreună lui Dumnezeu, am cerut harul și binecuvântarea sa ca să vină peste noi și să ne călăuzească pașii spre mântuire, ajutat sfinț și de mare mucenic Mina, ocrotitorul acestei sfinte biserici. În 1997, în acest cartier nou, doi preoți vrednici, Cătălin Axinte și Cătălin Mureș, au ridicat această biserică frumoasă, apoi au împodobit-o cu picturi interioare și în 2007 a fost sfințită de către înalt preasfințitul părintele nostru Pimen. Credincioșii vin aici cu mare drag, pentru că au evlave la Sfântul Mare Mucenic Mina și Sfântul Mucenic Mina răspunde rugăciunilor și dorințelor tuturor credincioșilor. Am venit astăzi cu mare plăcere și bucurie la acest hram al Sfântului Mare Mucenic Mina, la această frumoasă și sfântă biserică deci din cartierul Obcin. Vin cu bucurie la această biserică, este o realitate și trebuie să fim smeriți să am participat la construcția acestei biserici de la temerie și până în ziua de astăzi. Și mă bucur faptul că văd că atât de multă lume vine azi la aceste moaștele a Sfântului Mare Mucenic Mina, să se roage, așa cum se știe, pentru obiectele pierdute, el recuperează pierderile, furturile, de asemenea și pe cei bolnavi, împacă pe cei care sunt certați. Este un sfânt foarte căutat și apreciat aici la Suceava. Mă bucur faptul că, iată, înainte de a intra Marele Post, venim la această slujbă deosebită și vreau să spun că, în calitate de primar al municipiului Suceava, mă bucur atunci când văd că este biserică plină, mă bucur când văd că sunt foarte mulți tineri în biserică și asta ne încurajează și mai mult pe noi, autoritățile locale, să sprijinim, să apărăm credința noastră strămoșească, să sprijinim Biserica Ortodoxă. Din anul 2001, în biserica parohială se păstrează spre închinare un fragment din moaștele Sfântului Mare Mucenic Mina.